Stai jos! Bă, stai jos! Stai jos! Băi, stai jos! Stai jos! Stai jos! Stai jos! Și atunci am mușcat-o! Bă, stai jos, nu-ți nimic, stai jos! Stai jos! Vă rog frumos, minuntați-mă! Dacă te mă uși drogat! Bă, stai jos! Odată cum a dat cu piciorul în mine! Și atunci și-am mușcat! Nu țipa, nu țipa! Adică banii văzători mă dau cu ochii! Gata! Uitați-vă la mine cum arăt! Am făcut lipsa mare jos că am dormit pe budă! Hei! Rămâi jos, rămâi jos! Lăsați-mă în pace să mă duc la medicamentele! Rămâi jos! Eu le știu și mă pot să mă dau! Bă, rămâi jos! Lăsați-mă în pace! Lăsați-mă în pace! Bă, rămâi jos! Hei, rămâi jos! Lăsați-mă să plec acasă! Gata, te las! Să-mi iau tratamentul și Stai jos, stai jos! Că vă cum mă mușcă și eu dat cu piciorul! Hei! Înțelege? Rămâi jos că nu poți zici nimic. Rămâi jos. Mă rog frumos! Da, mă, stai calm. Lăsați-mă să vedeți că nu sunt băut și drogat! Hei, stai jos! Nu mă împungă de drog! Hei! Ascultă-ne puțin! Lăsați-mă să fac reclamație și eu! Da. Și eu am dreptul ca persoană cu handicap! Da. Și eu am dreptul, nu numai are dreptul! Stai jos! Am fost la toaletă! A fost. Am făcut lipsa mică! Lipsa mare și au spus că sunt drogat! Stai jos! Și sunt băut! Vă calmați, vine poliția! Stai jos, stai jos! De ce pentru alții? Nu este dreptate și pentru mine este dreptate! Vă calmați, vine poliția... Că sunt nevinovat! Da, bine, Stai vine jos. poliția și stabilește! De ce? Stai jos! De ce se face nedreptățile astea? Vine poliția și stabilește! De ce? Pe mine mă luați așa! Nu trebuie să o Și muți de mine mare! că e angajată, nu-i faceți nimica! Bătut femeia de serviciu! Nu trebuie să o Nu i-au muți! dat în mine și am mușcat-o! Nu trebuie să o muți! Calmează-te! Stai Pentru că jos! sunt handicapat, eu nu mă las bătut! Stai jos, stai jos, stai jos! Vine poliția! Hei, stai jos! Lăsați-mă! Nu, stai jos! Hei! Lăsați-mă că le țin! Băi. Le țin în mâinile voastre! Închid ușa. Și veți fi luați la răspundere și voi! Băi, stai jos, stai jos! Băi, rămâi jos! Vreți să le țin aici? Băi, rămâi jos! Băi, ascultă-mă puțin! Mă lăsați în pace! Asculți puțin și până aici! Deci,